și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine Alex pe motor aici. De fapt suntem în oraș și suntem pe punctul să plecăm cu Bela la Boramoto, pentru că Boramoto, cât timp am fost în excursia noastră acum o săptămână și ceva în Balcani, ne-au văzut, pentru că noi suntem prieteni, colaborăm de mult timp, ne-au văzut pe Facebook și ne-au invitat și pe mine și pe Costin, adică pe Bela și pe TNR-ul lui Costin, să venim cu ele la ei să ne facă un detailing pro. Așa că astăzi o vedeți pe Bela cât e din murdară. Am zis să o filmez acum de la început. Uitați aici cum arată. Ultima zi 750 de kilometri, din care 500 pe autostradă. Cât e de jegoasă săraca. Cât cimitir de gândaciui. Am zis că vă arăt acum înainte cum arată și o să vedem după aia, după ce termină băieții cu ea, ce se schimbă, care e diferența, ce înseamnă de fapt un detailing pro la Boramoto în Cluj-Napoca. Așa că ne suim pe ea, mergem la băieți la Boramoto, o lăsăm acolo și să vedem exact ce ne povestesc ei despre serviciile lor de detailing și ulterior o să vedem cum iese încă o dată. Sper că nu mi-am pierdut cheia. Serios, sper că nu mi-am pierdut cheia. Da, aici. Hai frumoasă, uite aici. Așa. Și o să vedem exact cum e acum înainte și după ce îi facem un detailing complet. Nu știu dacă vedeți și acum, ia să ridic parbrizul, să vedeți și din sensul ăsta cât e de murdar săracul. Deci, efectiv, draga de ea, e varză. Să dau înapoi jos că sunt deja 21 de grade în Cluj și o cu cămeșă de motor pe mine și mă cam topesc. Mai ales în soare. Să vedem ce facem. Vine vreun vehicul? Nu vine niciun vehicul. Mamă, că eu trebuie să fac stânga aici. Hai să vedem dacă mă lasă cineva, îi se face milă de mine. Mersi. Și acum facem iar o stânga. Cum am mai zis, eu colaborez de ceva timp cu ei, cu băieții de la Boramoto și e serviciul BMW agreat de mine din Cluj-Napoca și cam în general pe toți prietenii cu BMW-uri sau persoanele care le-am auzit în trecere, care au avut pe aici prin Cluj trecere și au avut probleme cu BMW-urile în general, la ei trimit că nu. Personal pe partea asta cu ea am colaborat, am experiență, nu știu dacă e cei mai buni sau nu, dar pentru mine, din experiența mea, sunt într-adevăr cei mai buni. Și a fost o surpriză plăcută când am văzut că ne-au scris că, bă, le place excursia noastră și ne așteaptă și ne invită și ne așteaptă când ne întoarcem să venim pe la ei să ne facă băieții cinste cu un detailing. Și de-abia aștept să o văd, că săraca mi-e așa o milă de ea, de Bela, când o văd așa murdărică. Nu prea este ea în caracter, eu încerc pe cât posibil să am grijă de ea, să o spăl cât de des pot, să o șterg cât de des pot, nu prea las mult timp să stea cum e acum cimitir de gândaci și noroi de ploaie adunat în spatele ei. Că efectiv cea mai multă mizerie pe ea s-a pus în prima zi a excursiei noastre, când am plecat, cât ne-o ploua până la Timișoara, și în ultima zi când am mers așa mult, când am mers 750 de kilometri, vă dați seama, pe autostradă 500, e plin. Efectiv nu vă puteți să vă dați seama când am ajuns acasă și mi-am desfăcut casca ca să o curăț. Când am dat jos viziera și cozorocul și clapetele astea laterale, nu știu cum să le zic, de aici, dintr-o parte și alta căștii, care îmi țin viziera și cozorocul, mi-au căzut albine moarte din ele și gândaci morți și chestii de genul ăsta. Deci vă dați seama ce nivel de jeg o atins săraca pe drum. Și facem o întoarcere aici ca să nu fim mărlani, să intrăm pe linie continuă. Că am trecut deja de ei, nu știu cum se cheamă strada asta, dar e Someșului, uitați, Someșului 15, pe strada Someșului în Cluj-Napoca, ai găsiți, nu știu exact ce număr, dar căutați pe Google Maps, eu cu Google Maps și Waze-ul vin tot timpul, că nu țin minte adresele, cam o vârstă, dar îi găsiți pe Google Maps și mai ales când sunteți în zona asta, exact aceea, în gangul acesta. Uite și TNR-ul lui Costin la fix.
Hai să vedem care e mai murdarea mea sau a lui, ce spuneți? Pam, pam, pam. Comparați. Bela, TNR-ul lui Costin. Cred că a lui e și mai îngustă. Uite ce fain e Kawasaki, vulcanul ăsta. A lui e și mai îngustă și o suprafață mai mică pe care să adune jegul. Dar le vedem acum așa cum sunt și le vedem imediat, dar după ce discutăm un pic cu ei și după aceea să fac așa o magie de editare și vi le arăt când îți gata cum o ieșiți, să vă dați voi singur cu părerea despre cât de util e un detailing de ăsta la motocicletă. Salutare! E Manu! Mai s-a dus. Unde s-a dus? Exact. Se întoarce înapoi mai frumos. Un pic. Nu că n-ar fi frumos, dar un pic mai frumos. A few moments later. Și am revenit, e o nouă zi și suntem pe punctul să intrăm la Bora Moto să vedem pe Bela prima dată după detailing-ul ăsta. Mamă, cum a ieșit! Când am lăsat-o, m-am gândit că, nu cred că o să mai văd niciodată în starea în care era când ți-am predat-o. Nu mă așteptam. Ca nouă, tati. Aproape ca nouă. Nu, e super bine și bravo. E mult mai bine decât ce fac eu cu un jeton de 5 lei la spălătoria aia. Îs convins. Foarte tare a ieșit. Bravo, felicitări. Și al lui Costin la fel, chiar dacă e tenere, chiar dacă e Yamaha, la fel de bine a ieșit. Și sunt convins că Costin pe unde merge cu ea, nu o să mai prinde ea multe zile să fie așa de curată. Bun, acum că ați văzut-o pe Bela în starea asta, cum a ieșit ca nou de pe porțile fabricii din Berlin, aici lângă mine e Manu. Manu s-a oferit să ne facă detailing-ul ăsta odată cu excursia noastră din Balcani și aș vrea dacă poți să ne spui un pic la oamenii care se uită la noi acum, ce exact ăsta un detailing la motocicletă, ce presupune, ce proces, ce poți să ne zici toate chestia asta? Pachetul detailing se numește Detailing Pro. Sunt 3 pachete pe care noi le oferim de spălare și întreținere a motocicletei. Și practic pachetul Detailing Pro conține spălare, degresare și decontaminare, tot ce înseamnă parte motocicletă, inclusiv pe plastic, șa și așa mai departe. Se face degresare și decontaminare tocmai pentru a putea aplica substanțele de protecție. Tot ce înseamnă protecție UV, protecție praf, care dau și luciul la motocicletă și așa mai departe. Dacă nu se face decontaminarea, practic substanțele astea nu se așează cum trebuie pe motocicletă. Și bine, acum dacă a ieșit și a ieșit pe ploaie, cu siguranță, nu știu, 200-300 de kilometri s-ar depune. Nu e ceva, nu e un tratament ceramic, nu e nimic ceva super. E o simplă protecție care se aplică la tot ce înseamnă parte de elemente plastice vopsite, nevopsite, metal vopsit, nevopsit, tratamente, tot ce înseamnă furtune și cauciuc. În principiu, cauciuc îmbătrânește și prin tratamentele astea reușim să întinerim puțin și să protejăm tot ce înseamnă furtune, conducte. Practic lungiți viața. Exact, da. Se protejează un pic și se întineresc, să zicem așa. Asta include la motocicletele cum e Yamaha TNR, de exemplu că e pe lanț, se face și curățarea lanțului, cu gresaj, cu reglaj, verificare și reglaj dacă trebuie. Se gresează tot ce înseamnă parte de elemente metalice, adică scărițe, pedale, link system, manete, tot ce element metalic în mișcare, unde nu e garnitură și așa, se gresează, cric central, cric lateral. Dacă vii și cu top case-ul inclus și top case-ul în tot procedeul ăsta sau side case-uri și cam asta e în mare. Noi, dacă știam, eu mi-am spălat sidecase-urile după ce am venit cu perea acasă în car. Da. Nu, le-am dat jos că vreau să mai și reglez ceva la ele și cu un drum le-am și lăsat, nici nu le mai pun până plec. Asta include. Plus, dacă ne sare ceva în evidență, că o să stăm... și uscare. Deci după spălare, automat se uscă cu aer comprimat. Adică nu se lasă înțeles. Se ia pe el. Plus că pe apă nu prind substanțele care le aplicăm. Da. Deci de aia trebuie să uscăm. Durează 2 zile. Okay. Tot procedeul. Și în timp ce facem toate operațiunile astea, dacă vedem ceva că e neregulă cu motocicleta, o să comunicăm fiecare lucru care le vedem, nu știu,
posesorului. Da. Și acum sper că nu faci o surpriză și îmi zici cine e în regulă cu el. Nu. Mă gândesc că mi-ai fi zis până acum. E ok. Bun. E ok. Bun, și ăsta fiind pachetul Detailing Pro, sunt mai multe pachete? Aveți mai multe opțiuni? Asta e restul practic spălare standard și înțeles. normală și mai este un pachet de mijloc care are și parte de gresaje și așa mai departe, dar nu are parte de tratamente de protecție. Am înțeles. Deci cam basically pentru Da. fiecare buzunar, fiecare motocicletă. Da, nici nu vrem să devenim spălătorie Da, moto, absolut. adică nu ăsta e scopul, că facem service. Voi, în da, la principiu. bază sunteți service, da. În special BMW, dar facem și Ducati, avem diagnoză pentru Ducati 2025, orice putem face. Da, de asta v-am și Nu doar Ducati, și Honda, deci suntem, cred că probabil singurul service din Cluj care are diagnoză pentru orice motocicletă, indiferent de marcă, model, an de fabricație. tare. Eu am zis la oameni la începutul clipului că în general recomand prietenilor cu BMW sau BMW-iștilor care știu că trec prin Cluj, da, uite, bine de știut, știam că te ocupi și de Ducati, că tu ai și o pasiune pentru Ducati, da, dar na, e bine de știut. Europenele, Ducati, BMW, Aprilia, astea sunt care vin mai des prin service. pasiunea. Nu neapărat mai des, că nu vin. Nu e o diferență. Noi facem mai mult mentenanță. Am înțeles. Revizii de mentenanță, revizii furcă, nu prea iau motociclete Am înțeles. care trebuie să desfac motor. Da. Nu prea luăm așa ceva. Am înțeles. Nu. E Dar bine de știut. în rest facem orice nevoie. Nu. E bine de știut, v-am zis, v-am lăsat și stickerul ăla cu adresa aici pe strada Someșului, nu știu cât îi găsiți pe băieți, strada Someșului 5, boramoto.ro. Recomandarea mea după ce ați văzut-o pe Bela, vă dați seama că nu pot să nu-i recomand, mai ales că nu vine să cred cum strălucește, că m-aș duce acum, dacă n-aș fi la lucru, m-aș duce să-i fac niște poze la Ce recomand, de exemplu, celor care vor să-și întrețină motocicleta și estetică, până la urmă, esteticul vede toată lumea, dar făcând tratamentul ăsta, odată la un 3-4 luni, întreții motocicleta, nu doar parte de estetică. Nu mai oxidează așa repede, nu se depun sărurile alea care sunt pe, nu știu, asfalt și le mai iei cu o baltă, cu o ploaie și așa mai departe, și automat protejezi motor, protejezi absolut garnituri, protejezi tot. Deci nu e doar o chestie de estetică. Da. Că mulți cred că e doar chestie estetică. De exemplu, noi nu facem parte de tratamente ceramice sau un folier sau chestii de genul ăsta, nu facem. Că noi facem un tratament Detailing Pro, i-am dat numele, dar practic are și rol de protecție și îngrijirea motocicletei. Am înțeles, da. Scopul, sunt motoarele noastre, trebuie să avem grijă de ele, să le prelungim viața, că e avantajul și a motorului și mai ales a nostru, a riderilor. Exact. Bun, foarte tare, Manu, mulțumesc tare frumos, deci nu am destule cuvinte să zic cât de tare îmi place și nu mă așteptam să iasă chiar așa bine, mă așteptam să iasă curată și frumoasă, dar când o văd așa shiny, nu vine să cred, parcă e prima zi când am văzut în reprezentanță. La tine diferența că nu are mulți kilometri, relativ nouă, nu știu câți kilometri. 5.000 aproape 5.000. Șocul e mai mare la motocicletele mai vechi, adică am avut client care și eu m-am mirat cum a ieșit un Suzuki SV în 2006 sau 2007. Era vai mama lui când a venit. Așa l-a cumpărat, era prima lui motocicletă. Când am văzut ce am reușit să facem, înainte să-l chemăm pe am pus o husă pe motocicletă și când a venit omul, reacția a fost: asta nu e a mea. Deci jur, nu au crezut. Deci acolo se vede efectul mai tare. Da. Acum la una care are puțin kilometri, că nu vin așa shiny din fabrică. Dar acolo e efectul mai mare. Deci și motociclete, nu doar noi. Nu contează anul, la noi sunt binevenite toate. Super tare. Și uite, dacă vorbim de motociclete, mă gândeam la ciopăre și la partea asta cromată și asta intră, se tratează. Avem substanțe speciale și pentru partea de crom și pentru părți mate. De exemplu, dacă ai suprafețe mate pe motocicletă, avem substanțe speciale pentru așa ceva. Dar, repet, nu facem, nu cromăm, nu reparați. Facem și polish, dar polish la crom mai rar, că de obicei unde e crom și e dus, acolo ar trebui refăcut. Și înțeleg. Aia nu facem. Super tare, mulțumesc din nou frumos și foarte bine și să ne suim pe motor, să o ducem acasă, o băgăm în garaj ca să păstrăm măcar câteva zile. 2 zile. Din 1 mai. Din 1 mai, că după aia vine weekendul și asta este. Bine, mulțumim din nou și cu drag. ne vedem. Oricând. Salut!
Și, dragilor, sper că ați văzut și vi s-a părut util măcar să învățați ceea ce înseamnă un detailing la motocicletă și de ce e un proces destul de important, a spune eu, care ar trebui făcut la ceva timp, mai ales că noi motocicliștii ținem destul de tare la motocicletele noastre și mă gândesc că și voi, ca și mine, de altfel, vreți să le păstrați în stare cât mai bună, cât mai mult timp. Astea fiind spuse, bă, ce gol e ias, că e unul mai... Mă așteptam să dau un trafic bară la bară aici, dar nu. Dar da, astea fiind spuse, dragilor, dacă ați rămas până aici, mă închid viziera să mă auziți mai bine. Vă mulțumesc foarte frumos dacă ați rămas până aici. Dacă nu sunteți abonați, să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Puteți presni butoanele de sub, de like, de share, puteți presni tastatura ca să formați cuvinte, să lăsați un comentariu în secțiunea de sub. Spuneți-mi ce părere aveți, chiar sunt curios, părerea voastră sinceră și personală, dacă credeți că e util și ceva ce vă gândiți să încercați și voi, un detailing la motocicletă, sau poate că nu v-ați gândit până acum, dar o să vă gândiți de acum. Dar oricum, dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos, lângă butonul de subscribe, un buton de join, aveți și link în descriere dacă vreți să deveniți membri ai canalului. Și cred că pentru astăzi e suficient. Nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și apă, paie și bătaie și asfalt uscat să avem.